Orice schimbare vrei să faci, este nevoie să te concentrezi să faci acea schimbare. Poți să stai, să aștepți să se întâmple schimbarea dacă se poate, respectiv poți să stai să aștepți să ai timp pentru treaba asta. După cum ai observat ultimii ani din viața ta, ai timp pentru ceva dacă faci timp pentru ceva. Așa că dacă vrei să te concentrezi pe schimbarea obiceiurilor și să fii mai eficient în modul în care gestionezi emoțiile, în modul în care relaționezi cu ceilalți, în modul în care te ții sau nu te ții de niște schimbări, te aștept cu mare drag în programul intensiv de dezvoltare a inteligenței emoționale, în care nu doar că ne concentrăm pe o perioadă limitată de 4 luni, intens, pe niște schimbări pe care vrei să le faci, mai ai și niște bonusuri care te ajută la această concentrare. Ai un test de inteligență emoțională care să-ți dea de înțeles cam unde stai cu abilitățile de inteligență emoțională. Ai niște modele de auto-coaching care să te ajute să ai laser focusul pe ceea ce ai de schimbat și să ai uneltele la îndemână în fiecare clipă. Și mai ai și un modul bonus care te ajută că atunci când cazi, când ai momente de slăbiciune, să știi cum să le folosești ca să revii mai în forță și să duci până la capăt ceea ce ți-ai propus. Intră pe pagina acum și vezi dacă soluțiile pe care ți le propun ți se potrivesc.